Doamne ajută, bună dimineața! Pentru cuplurile care au necazuri și sunt în mari neînțelegeri, pentru tinerii care au neînțelegeri cu soțiile lor, cu socrii lor, vă recomand, și știu asta de la niște preoți sfinți de mănăstire, să citiți Acatistul Maicii Domnului, Munte Umbrit. Deci Acatistul Maicii Domnului, Munte Umbrit, se citește de 3 ori câte 40 de zile cu 13 metanii făcute pe nemâncate. Totodată, pentru cei care nu vă mai înțelegeți cu copiii sau nu vă mai caută copii și ați ajuns la o vârstă, se citește Acatistul Cuvioasei Filoftea de la Curtea de Argeș de 3 ori câte 33 de zile și pe nemâncate faceți 13 metanii. Cam aceste două acatiste ajută și pentru cei care sunt în prag de divorț se citește